Salutare! Continuăm astăzi o reparație la un iPad 10 2022. L-am pus deja pe plită, fiindcă trebuie să-l încălzim bine. Zice că e o problemă de încărcare la el. Eu am testat când a venit. Cred că pornește, așa-i? Da, el este pornit. Hai să vedem, îi legăm mufa de alimentare, da? Și ne uităm sus la USB supply. Nu se întâmplă nimica, el îmi vede mufa. Dacă o întorc invers, iarăși nu pare să facă nimica. E interesant, pentru că ieri când am testat, într-o direcție mergea, într-alta nu. Vreau să mă asigur că mufa asta este legată bine la calculator. Da, dar acum nu pare să mai meargă în nicio parte. Să testăm cu un iPhone. Da, deci se vede clar că mufa merge. Bun, mai un pic să pun asta deoparte. Este tot un iPhone de reparat. La asta trebuie să-i fac un swap la placă. Atât am amânat de foarte mult timp este la mine. E un 15 Pro Max. Ok, deci nu pare să miște pe nicio direcție. Ieri v-am spus, pe o parte îmi negocia 19 volți, pardon, 15 volți, pe cealaltă nu. Îl oprim, da, și continuăm cu încălzirea lui. Îl țin pe plită la, se vede aici, la 70 de grade, da. Asta este un iPad 10 2022. Am impresia că are doar, deci nu este ecranul dintr-o bucată, ci are digitizer, se și vede că e crăpată, dar nu e crăpat digitizerul, că e crăpată folia de pe el. Îl mai lăsăm puțin și până atunci îmi pregătesc eu aici niște chestii. Să am nevoie de ventuză și mi-ar trebui niște pene din acelea de chitară. Caut aici. Că undeva ar trebui să fie băgate la fund. Scoatem câteva. Îmi trebuie multe, 3-4 suficiente. Așa. Bun, deci cum ziceam, la ăsta se desface întâi digitizerul și apoi se desface ecranul. Încercăm să-l pornim dintr-o parte. O să încep de aici de jos. Voi introduce o lamă. Da. Trebuie să ridic mai sus să vedeți și voi. Deci am o lamă din asta. Nu forțez, ci doar pun lama și pun un pic de alcool să-mi intre acolo. E posibil acum cu tot alcoolul ăsta să dezlipim sticla asta care e pe el, fiindcă e crăpată. Bun, eu încă îl țin pe plită, plita rămâne pornită și aici voi introduce chestia asta de plastic, o să o vedeți imediat mai bine când ajung mai pe laterală. Și acum nu o bag foarte mult. Aici pot să-i pun o pană deja care pică. Așa, și trag, efectiv încerc încet să desfac adezivul acela. Bun. Și tot adaug alcool. Nu intru foarte tare cu instrumentul ăsta de plastic.
să nu afectez vreun flex. Nu știu exact cum este, nu sunt familiar, sincer. Cred că iPad modelul ăsta nu cred că am mai desfăcut. Dar din ce am văzut, se și vede că se ridică doar digitizerul și ecranul rămâne ca la modelele alea mai vechi de iPad-uri. Da, vedeți unde e sticla asta de pe ecran? Că începe să facă figuri, așa se întâmplă când îl punem pe plită, dacă este crăpată. Da, aia nu e o problemă. Să pun și aici o pană. Bun, în general, aici evident la iPad-ul ăsta problema este portul de încărcare. În Câteodată le putem repara, vedem în ce stare este și cum este, dacă nu, va trebui să comandăm unul. Nu-i problemă, sunt destul de sigur că vom găsi. Da, încerc aici unde e camera să fiu mai prudent. Așa, și cred că pot să opresc asta, că deja merg de degetele într-un mare fel. Ok, asta s-a desfăcut. Acum vreau să văd în ce parte sunt flexurile. Cred că sunt în partea cealaltă. Vedem în ce parte se desface. Da, mai mult ca sigur. Încerc să mai rup din adeziv. Aici am mai rămas o bucățică. O tăiem. Și aici. O bucățică. Ok, și ecranul s-a deschis. Flexurile sunt în partea aia unde este camera. Acum cât este cald, voi profita și voi trage adezivul ăsta de pe ecran. Bun. Este super lipicios. Da, e important să facem cât e cald, că după aia este foarte dificil de scos. Apoi va trebui musai să-mi iau niște mânuși. Că dacă punem o amprentă pe ecran, ne chinuim după aia să o desfac, să o curățăm de Doamne feri. Hai să vedem unde a mai rămas adeziv. A mai rămas aici. În regulă. Partea asta e curată. Și mi-a mai rămas aici. Da, să vedem cum luăm cu grijă. Nu prea place să trag de ea așa cu flexurile conectate. Ok, bun. Îmi pun aici sticla asta de alcool să-mi țină digitizerul acolo și mă duc să-mi iau niște mănuși. Revin imediat, pun pe pauză și revin când îți... Bun, am revenit cu mănușile portocalii. Luăm un Torx de 3. Așa, să punem aici. Avem 7000 de șuruburi. 1. Trebuie pedul ăsta magnetic să nu știu dacă sunt magnetice. Sunt așa semi. Cred că toate astea trebuie desfăcute pe partea asta. Și ecranul ar trebui să se ridice în aceeași direcție ca și
digitizerul. Bun. Ideea este să desfacem șuruburile de la ecran. Așa, aici au fost 1, 2, 3, 4, 5, 6. În partea asta altă sunt 1, 2, 3, 4. Bun, era ori nu sunt magnetice, ori șurubelnițele mele sunt mega de căcat. Așa. Mi s-a lipit șurubelnița. Excelent. Șurubelnița pensetă. E super lipicios adezivul ăsta. Iau cu asta altă pensetă. Hopefully nu o moi prea tare și bineînțeles că mi-a sărit o bucățică de adeziv pe ecran. Bun, hai să vedem cum ridicăm display-ul. Așa. Bun, asta are și niște adeziv acolo lângă, cum se numește, lângă zona de șuruburi. Acum este ridicat și touchscreen-ul și display-ul. Important pentru noi este să deconectăm bateria, deci asta este primul lucru care îl facem. Iar apoi cu bateria deconectată vom putea să ne ocupăm să desfacem restul chestiilor. Îi pun niște alcool, fiindcă placa e lipită cu niște adeziv. Așa, și îmi trebuie ceva sculă să pot ridica puțin placa. Ce-i drept, din asta v-am zis că n-am mai făcut. Nu știu cum merge. Încerc așa, nu vreau să o forțez foarte tare. Da, merge, uite că dacă punem alcool se ridică, vedeți? Și s-a ridicat placa. Și aici unde s-a ridicat placa voi pune un din asta de chitară. Așa, și acum urmează, tot așa ca la baterie, sunt șuruburi Philips. Cred că le vom desface de tot, că noi trebuie să ajungem la portul ăsta, care văd că vine pe un flex, ceea ce este cam nașpa. Dacă e de înlocuit, va fi mai aiurea. Să-mi pun șuruburile astea într-o parte, că aici se va îngroșa gluma cu 1000 de flexuri. Bun. Asta o și ieșit de la... Ioi, nu-i bine. Nu te prostii. Văd că flexul de display e destul de încordat. Un pic să-mi aranjez aici să nu-mi pierd șurubelele. Tai de rău cu mănuși, nu-mi place deloc. Bun, desfacem și flexul acela. Și cred că mai avem aici, sub astea, flexurile de la touch. Asta e șurubelul de la baterie, pun și pe asta într-o parte. Aici cred că sunt și de la touch și de la cameră. Bun. Da, nu au fost de la cameră, cred. Las că vedem după aia cum arată, ce se întâmplă. Așa, și mai desfacem asta de aici. Deci, vă ziceam, portul ăsta de încărcare e lipit, e flexul ăsta mare, e lipit pe spatele plăcii, e mai nasol de schimbat. Manopera mai multă, pentru că trebuie desfăcută placa complet. Dacă îl schimbăm acum, eu o să-l desfac de aici și o să ne uităm un pic la el în ce stare este. Bun, hai să vedem dacă s-a desfăcut ecranul. Eu că mi s-a lipit. Porcărie. Bun, ecranul e desfăcut. Ecranul are doar un flex. Vedeți, celălalt flex mare este de la touchscreen. Punem deoparte. Încercăm să desfacem touchscreen-ul.
Da? Deci vedem că touchscreen-ul are 3 flexuri, mă rog, 2 flexuri sunt de la touch și ăsta cred că este un senzor de lumină, un ALS, după cum arată, cel mai probabil. Caut un loc aici. Bun, camera o pot prinde înapoi. Asta nu trebuia să o desfac. Dacă mai pot cu mănușa. Bun, am băgat-o înapoi. Haideți să desfacem adezivul ăsta care a rămas aici. Bun. E perfect. Mai vedem aici un senzor de ceva. Poate ăla este ALS și celălalt e altceva. Nu știu dacă modelul ăsta are Face ID. Poate că are Face ID. Bun, hai să vedem. Haideți să ne ocupăm de port. În primul rând, îi voi desface mufa asta de difuzor. Bun. Și tot cu un Torx de 3 desfacem cele două șuruburi. Care ori nu sunt magnetice, sunt magnetice, da? Șurubelnița este de rahat, cum spuneam. Așa, și acum ar trebui să încălzim noi puțin și să punem alcool aici sub flex, fiindcă aș vrea să dezlipesc un pic din flexul ăsta. Da, să vedem dacă merge fără căldură. Da, pare să-și dea drumul. Mai punem alcool. Alcool este prietenul nostru. Așa, bun, și a ieșit portul care arată oribil. Ne mutăm cu el la microscop să vedem cum arată. Așa, arată rău de tot. Rău de tot. Hai să luăm un pic de alcool. Un bețigaș. Da, nici nu e așa nașpa pe partea asta. Bun, hai să ne uităm pe partea cealaltă. Așa. Vedeți cum este flecit în zona unde teoretic calcă încărcătorul. Așa că voi pune un pic de flux și voi încerca să vin cu cositor peste peduri. Să vedem, poate le reînviem și așa manopera va fi mai mică. Și treaba merge mai repede. Vedem cu 350 dacă reușim. O să folosesc cositor de 183. Vedem dacă mufa suportă chestii de genul ăsta. Să mai reduc un pic temperatura la 300. Bun, mai pun niște flux. Cred că e ok și așa. Hai să încercăm să-l curățăm.
Mi s-a terminat bateria. Eu la camera, numai o secundă. Dăm o curățenie la asta. Bun. Și acum pun pe pauză, schimb bateria și revin. Am revenit cu bateria nouă. Bun. Știți ce vreau să mai încerc acum? Acum aș vrea... Da? Cu lama de la bisturiu, dar să o curăț un pic. Aș vrea un pic să nivelez nu știu cum, așa mai degrabă. Bun, cam așa ceva. Așa. Și acum revenim pe partea cealaltă și facem aceeași operațiune. Da, venim cu flux. Bun. Luăm niște cositor proaspăt. Așa, și venim pe toată mufa, cred că este ok. Bun. Îl curățim bine. Pare ok. Ok, bun. Întorc un pic tableta invers. Un pic să fac așa cumva să se vadă ceva. Bun, și încerc să conectez mufa de la USB. Stai să punem să vedem și multimetrul, mă rog, USB supply. Nu e conectată bateria, dar sunt curios să vedem ce se întâmplă așa. Îi pun mufa. Da, și vedem că iPad-ul butează. Da, nu ne interesează să ajungă momentan să negocieze, pentru că fără baterie nu cred că va negocia. O pun invers. Ceva mi s-a întâmplat cu scula mea. Nu știu sigur. Să mai încercăm o dată. Da, ceva s-a întâmplat cu asta mea. Bun, deci așa merge. 5V 0,8. Mi se mișcă asta? Nu. Și dacă o punem invers. Interesant, nu vrea. 1V. Deci așa merge bine. Și invers nu. Bun, hai să desfacem un pic că i-am conectat bateria în momentul ăsta. Îmi trebuie o șurubelniță. Să-i prind șurubul de la baterie. Așa, acum bateria e conectată. Hai să vedem, ar trebui să pornească iPad-ul. Deci, se face 5V. Pica, acum cred că pornește. Posibil să dureze un pic până butează. Dacă întorc invers. 1V, e ceva foarte ciudat. Acum nu mai face nimic.
Deci nu cred că scăpăm la iPad-ul ăsta fără să schimbăm conectorul cu totul. Nu mai face nimica. Excelent. Așa nimic. Așa 1 volt. Sper că nu mi-a stricat mie mufa. Hai să vedem cum arată mufa mea înăuntru. Mufa arată ok. Asta arată ok. Acum nu știu dacă problema nu e din mufa de aici, de sus. Putem și aia să încercăm să o desfacem și să o punem înapoi. E un pic mai complicat, dar încercăm și aia. Îi redesfac bateria. O deconectăm. Îmi trebuie răscula ca să ridic un pic placa și să-mi pot pune chitar picul ăsta înapoi. Să nu mi se conecteze bateria. Bun, și hai să ne uităm un pic aici la mufa asta, să vedem. O putem dezlipi și lipi înapoi. O să fie o mega chinuială. Trebuie ceva să folosesc aici drept stativ. Nu vreau nici să încălzesc iPad-ul tare. Aș vrea să-mi stea și cât de cât drept. Da, deci voi folosi menghina asta. Ok, hai să luăm o diuză mai mare la aerul cald. Așa nu arătau destul de rău padurile alea de la mufa. Posibil ca problema să fie de aici, din partea asta la alta. Ok, nu știu exact ce temperatură trebuie. Da. Încercăm diverse. Vedem cum merge. Nici nu știu cum arată asta. Hai, da, bine. Deci problema noastră nu era mufa. Problema noastră este că aici a intrat lichid. Aveam un pic de damage. Dacă putem curăța așa. Sau ar trebui să dăm cu flux. Da, aici a fost lichid. Nu es bueno. Hai să vedem dacă mai putem relipi. Eu încă mă străduiesc să fac treburile astea, tocmai pentru a nu schimba portul. Că după aia, dacă schimbăm portul, trebuie să desfacem toată placa și tare nasoleala. Bun, ne-am pus aici niște cositori proaspăt. Pare că s-a curățat și partea de partea euristică de lichid. Iau un pic iPad-ul la o parte. Că nici mai am unde să-l pun. Dumnezeule sfinte. Bun, și hai să vedem cum putem să ne ocupăm de mufa asta, care săraca este într-o stare proastă. Hai să vedem, o pot prinde în menghină cumva. Poate așa. Asta nu le prea repară lumea, că cumpără alt port. Bun, vedeți voi? Water damage. Așa, hai să încercăm cu o pensulă mai tare întâi. Și apoi futaiul maxim va fi să o prindem înapoi pe flexul ăla. Va fi aia va fi piatra de căpătâi. Bun. Da, acum să vedeți ce fac. O să iau un vârf subțire
și o să tinuiesc fiecare pad de acolo. Îmi pregătesc aici de toate. Pun flux pe toate padurile astea. La mari nu mă prea interesează. Cele mici sunt importante pentru mine. Ok. Punem flux. Trebuie un pic mai multă căldură, că vârful ăsta subțire, săracul, nu-i ce trebuie. Bun. Nici nu e rău. La niște cositor. Așa. Nu știu cine mă sună. Un pic să vedem cine sună aici. Nu ne interesează. Ok. Ok, pun un pic și pe asta. Așa. Cred că e ok, nici nu... nici nu curăță fluxul ăla. Aici nu prea place asta. Am zis că nici nu voi curăța fluxul acela. Îl las acolo, fiindcă ne va ajuta. Merit. Ia, să curăț un pic seta asta, cu tot nimeresc asta murdară de adeziv. Și orice aș face, mai bine o curăț. Cred că s-a curățat foarte bine, da? Vedem. Bun, pedul ăsta doar unul am, care nu-mi place, e prea jos. Încerc o idee să-l ridic. Și asta, așa, bun. Așa o las. Hai să încercăm să o lipim înapoi, să vedem dacă mai reușim. Asta va fi mare minune. Dacă ne reușește lipitura. Păi cum a fost. Nici nu știu cum să o nimeresc. Sper că odată ce se încălzește, intră ușor. Bine, nu țin bine. Un pic. Să încercăm alt unghi. Nu știu cum să o prind. Așa nu-mi place. Doar așa. Așa o putem ține. Acum trebuie să aveți un pic de răbdare cu mine până îmi găsesc poziția. Așa nu e bine. Bun. Hai să încercăm invers. Să întoarcem iPad-ul și să o țin de ciocul ei. Dacă așa ne iasă mai bine socoteala. Bun. Și o ținem din partea asta. Așa cum că mișcă foarte tare. E prea tare și aerul. Zbucat. Ce prostie.
Bun, hai să dăm aer încet. Cumva tot reușim în final. Înțeleg, asta nu intră până dincolo. E puțin așa apăsată. Oare ce am reușit acum? Ar fi trebuit oare să apese mai tare, nu-mi dau seama. Cred că cel mai simplu este să încercăm să vedem ce se întâmplă. Dacă o conectăm la mufa, doar să o șterg un pic. Aici unde pun mufa, apoi o curățăm noi după ea mai bine. Dar vreau să o șterg doar un pic. Hai să vedem ce se întâmplă. Ne uităm la USB supply. Bun. 5V, ceva merge bun. Și dacă pun invers, 5V, ceva merge. Ok, bun. Hai să desfacem. Conectăm din nou bateria. Numai să-mi găsesc șurubelul. Baterie. Deci să nu zici că așa de simplu a fost. Că eu mă bucur dacă așa a fost. Bun, am conectat bateria. Să facem cumva să vedem ceva aici. Acolo e mufa. Îi conectez USB-C-ul. Ne uităm sus la USB supply. Hai să vedem ce se întâmplă. A negociat la 15V. Nu pot să cred. Extraordinar, deci e perfect. Bun, o scot. O întorc invers. 15V. Excelent. Na, vedeți că nu a fost așa de greu. Bun. Acum, deconectăm din nou bateria. Așa. Punem șurubel aici. Nu știu dacă mai aveți chef să vă uitați și la continuare, fiindcă cam asta a fost reparația. Ce urmează acum este curățenia de după. Punem aici o cârpă de desubt. Da, și acum iau cuperia. Cuperia și o curăț bine de tot cu alcool și pe o parte și pe alta. Bun. E perfect. Bun, și să șterg și flexul ăsta că am făcut aici un pic de mizerie. Așa, și acum putem veni din nou sub camera de sus și să începem să reasamblăm toate chestiile. Bun. Așa. Un pic în reluare. Naiba să iau. Mai reducem un pic de zoom de aici. Așa, și hai să încercăm să le montăm acum la loc. Să vedem cum băgăm asta. Așa. Oare ce era asta? Philips? Șurubelnițele, șuruburile. De la mofă, nu. Sunt Torxuri. Bun. Punem unul.
Îl punem pe ăstălalt. Perfect. Legăm difuzorul înapoi. Aici trebuie să aveți un pic de grijă la mufele astea, că stare fragile și imediat se rup. Bun, aici am ceva de desfăcut. E în regulă. Și cred că putem veni întâi cu digitizerul. Bun. Așa. Deci jur că mi este foarte greu cu mânușile. Bun, putem pune un shield odată. Aici. Scuze că mi-a sunat telefonul. Bun, unde a rămas? Astea-s Philips, așa-i? Philips. Bun, avem un șurubel aici. Un șurubel aici. Așa, poate mai facem astăzi o tabletă. Am una care a venit înapoi în garanție. E un Pro din ăla scump, care a avut o problemă și cu portul de încărcare a fost în scurt. Și un CD3217. I-am schimbat chipul, că scurtul ăla l-a belit și chipul. Da. Și acum s-a întors și jur că nu ne-am gândit să-i spunem proprietarului să schimbe încărcătorul și acum din păcate va trebui să o facem în garanție, ceea ce e destul de nasol pentru că nu știu cum pot să pun eu asta, numai un pic, o să tac din gură aici, că mufa de display este destul de strâmtă. Voi ați văzut? Oare putem să punem șurubul prin spate? Hai să vedem. Ați văzut când am desfăcut shield-ul, a zburat și mufa de la display. Așa că trebuie să găsim o soluție să-l punem la loc cum trebuie. Am vreo 20 de minute. Tot așa. Că, de fapt, cred că mai bine îl țin așa. Dezvoi că așa stă mai ok. Nu am 7 mâini, din păcate. Dumnezeule, ce poziție proastă. Așa. Bun. Ăla am reușit să-l prind. L-am prins și pe ăsta. Cred că e ok. Bun. Și acum voi desface, scoatem pana asta de chitară. Așa, și conectăm bateria. Punându-i șurubul ăsta, apasă placa pe conectorul de la baterie. Așa. Punem ecranul și punem un pic și touchscreen-ul, dar îl punem așa într-o parte până îl fixez. Vreau doar să ne asigurăm că merge totul.
și apoi va trebui pus adeziv și prins în presă, dar nu vă mai plictisesc cu partea aia. Conectăm USB-ul, ne uităm sus, acolo îl vedem, deja a trecut la 15V, iPad-ul pornește. Vedem că încarcă 700 de mAh, da, mi-arată că încarcă, e 31%, scot mufa, o întorc invers, da, din nou negociază 31 de, mă rog, pardon, negociază 15V. Hai să-l stingem. Ok, am nimerit și touch-ul. Bun, deci cam asta a fost. Sper că v-a plăcut, ceva altfel. Cred că o să fac un video și cu tableta cealaltă, cu iPad-ul Pro. Ăla e altfel. Ne uităm și la cum funcționează. Până data viitoare, salutare! Mulțumesc că m-ați urmărit, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem cu alte videouri interesante. Pa!